Când v-am spus, trebuia să mă informați că nu aveți o sală de ședințe și vă invitam în mod civilizat să stăm la eu atunci am primărie. Facem la noi, asta a spus că... Eu nu știam că aveți o sală de 4 pe 5. O sală de la liceu, dacă... În 10 minute în sala mare de ședințe. Mulțumesc. Bună ziua din nou. Dacă așa e mai bine, zice, nu? Dar mai în condiții mai civilizate, să numesc așa. Așa cum dorim ca în tot Focșanul să fie ordine și civilizație. Am vrut să ne întâlnim în acest cadru, pentru că am făcut o analiză a activității dumneavoastră din datele pe care le deținem deocamdată și în urma raportului pe care domnul director Gheorghe Ion l-a făcut pe prima jumătate a anului 2016 și care raport îmi demonstrează o situație mai puțin plăcută, în sensul că au fost aplicate un număr, zic eu, redus de sancțiuni contravenționale, având în vedere multe nereguli pe care fiecare dintre noi, ca cetățeni ai municipiului Focșani, le-am constatat în mai multe zone ale orașului. Cel puțin eu ca primar, eu ca cetățean, colegii mei le-au constatat de foarte multe ori presa locală și pentru acest lucru le mulțumesc tuturor celor prezenți din partea mass media. Au semnalat anumite aspecte și așteptam ca poliția locală să fie o instituție, o subordonată Consiliului Local emblematică pentru municipiul Focșani, dar din păcate nu este ceea ce mi-am dorit sau ceea ce mă așteptam să găsesc. Are avut un roșu. Eu le-am păsat, să știți. În primul și în primul rând o iau așa, din ultimele evenimente care au avut loc în municipiul Focșani, e vorba de zilele municipiului, unde am avut surpriza neplăcută să văd 5 colegi de dumneavoastră, toți îmbrăcați diferit. Nu există o uniformă general valabilă pentru toată lumea. Care sunteți cu tricou negru, care sunteți cu tricou albastru, care sunteți cu cămăși. Astăzi văd că o parte din dumneavoastră v-ați îmbrăcat în uniformă. Ceilalți civili să înțeleg că sunteți în afara serviciului? Da? Sunteți în timpul liber. Îmi cer scuze că v-am vorbit din timpul liber, dar o să aveți posibilitatea să vă recuperați și nu vă rețin foarte mult. Vă spuneam că am făcut această analiză și am observat foarte multe sancțiuni pe care le aplicați dumneavoastră sunt avertismente. Și multe dintre ele sunt avertismente verbale. Vreau și eu, am și eu o întrebare. Cum aplicați aceste avertismente verbale? Avertismente verbale sunt foarte puține. Noi dăm în general avertisment scris. Nu, eu vă prezint raportul care l-ați adus dumneavoastră. Da. Dar acolo nu am avertismente. Aici nu aveți avertismente verbale, vă aduc raportul Corona Iunie, care l-ați prezentat și care este informare. Singurele avertismente verbale s-au dat acolo unde am pus fluturaș pe linie de circulație, unde am găsit mașini parcate pe trotuare, pe domeniul public, așa, nu era șoferul mașini pe mașini la locul unde l-am găsit. I s-a lăsat fluturaș și a fost invitat după aceea la sediul poliției locale pentru a-l identifica și a luat toate datele care sunt. Unde nu aveam date că a greșit în mod cert, în sensul că poate nu era chiar șoferul acelei mașini unde noi am pus fluturașul și totuși l-am invitat acolo,
Au mai fost date câteva avertimente verbale, tot l-am chemat, altfel avertimentul scris însemna cel puțin 2 puncte penalizare, măcar pe linie de circulație. Vă rog ca pe tot ce înseamnă ordine publică, circulație, protecția mediului, disciplina construcției și afișați stradală și activitate comercială să aplicați în tocmai prevederile legii. N-am auzit niciodată și n-am văzut în raportul dumneavoastră de activitate că ați aplicat o sancțiune pentru cei care umblă în containere și fac mizerie în jurul acestora. N-am auzit niciodată că s-a aplicat o amendă pentru cetățenii care ies la plimbare cu cățelul dumnealor și nu au ustensile necesare să adune mizeria care o produc aceștia. N-am auzit niciodată un agent economic să fie sancționat sau un proprietar care nu și-a făcut curățenie în fața proprietății, așa cum prevede legea. Nici când a fost zăpadă, a fost subprefect și știu foarte bine ce s-a întâmplat și în perioada respectivă, că toată lumea spunea că vrem să facem cu autoritățile publice locale. Fiecare avem și obligații, nu numai drepturi. Am trecut de nenumărate ori pe șosea și a trebuit pe străzi din municipiul Focșani și v-am sunat eu. Vedeți că acolo mașinile stau parcate neregulamentar. Vă place situația parcărilor din jurul pieței Moldovei, unde este dominată și stăpânită de comercianți care își țin mașinile cu lunile acolo în care depozitează mărfurile? Serviciul rutier. Problema pieței ține și de poliția locală rutieră, ține și un pic de poliția municipiului rutier. Pentru că identificarea... În ultimile 2 luni s-au făcut, cred că zi de zi, între orele 7:30-8:30, de fiecare dată s-a mers în zona lanțurilor, așa le spunem noi, în zona unde se parchează pentru încărcarea și descărcarea mărfii. Și pe partea cealaltă, unde sunt parcările riveranilor, care intră după ora 6, în fiecare zi, cred că avem preț de 1 oră permanent acolo. Problema se pune altfel. Marea parte din autoturisme sunt foarte greu de identificat datorită faptului că proprietarul nu este acela care rezultă din hârtii. Nu ne ia foarte greu. Au fost aplicate sancțiuni acolo, să știți. Voi ați aplicat sancțiuni dacă nu ați cunoscut proprietarul mașinii? În momentul în care am găsit... Nu, în momentul în... Aici vă contrazic pentru că eu personal am fost acolo împreună cu 2 colegi de-ai mei. În momentul în care am fost găsiți... de 3 luni de zile, 4 luni de zile de când a început sezonul... Sunt situații... Deci aici am vrea, dacă se poate... Rugămintea noastră, dacă vreți să mă ascultați. Mi-ar plăcea să avem un pic de sprijin într-o anumită oră cu cei de la municipiu. S-a solicitat. Nu s-a solicitat niciodată, nu cred că scris nu ar zice nu. Nu cred. În schimb, dacă mergem pur și simplu și îi rugăm, dânsii au diferite probleme. Asta se face numai între instituții. Numai că există o oră în care dânsii au modalitatea de a identifica proprietarii mult mai ușor și mult mai rapid. Ați făcut scris vreodată un raport de genul acesta și nu vi s-a dat sprijinul necesar? Am făcut și scris, bineînțeles. Noi de aproximativ 2-3 luni, dacă nu mă șel, tot facem acolo... Dacă făceați scris și erați eficienți în momentul acesta, parcările erau goale și erau destinate doar strict parcărilor pentru cei care vin în zona pieței pentru a-și face cumpărăturile și pentru riverani. Nu pentru comercianți să fie tixită cu cel puțin 20 de autoutilitare care stau parcate, nici nu mai sunt parcate la wind de 45 de grade, sunt parcate paralel cu trotuarul și sunt acolo doar depozite pentru cei care comercializează mărfuri acolo. Eu asta sper că nu am trecut acolo. În prima lună când am început... Mulțumesc! Nenumărate sesizări am avut din partea cetățenilor din municipiu că sunt zone unde se tulbură liniștea și ordinea publică. Și aici mă refer la blocul din Bacme G2. Niciodată n-am văzut și am rugat, când eram membru ATOP, l-am rugat pe domnul Ion Gheorghe să organizeze patrule în zonă, să asigure liniștea în zonă. La fel ca și în sud, la blocurile ISH. N-am văzut, am trecut de nenumărate ori acolo. În fiecare zi cetățenii îmi semnalează că acolo sunt probleme de genul acesta. Sunt zone vulnerabile în tot municipiul unde nu se intervine. Spuneți-mi ce vă lipsește și vă sprijinim. Așa cum mi-a
m-a informat colegul dumneavoastră, vreau să fiu informat în scris de fiecare dată când se întâmplă probleme de genul acesta. Nu cred că nu vom putea să rezolvăm tot ceea ce pune o pată neagră pe imaginea municipiului și în special pe ceea ce semnalează cetățenii din municipiu. Sunt foarte multe construcții care încep fără să aibă autorizație. Este competența dumneavoastră să le verificați. N-am auzit sancțiuni dându-se sau stopând construcții pentru că nu au autorizație. N-am auzit făcându-se un control la societățile sau toți cei care au început o construcție și a căror autorizație a expirat și nu și-au renuit. Nu mai spun de protecția mediului. Sunt foarte mulți care depozitează efectiv gunoaie pe spațiile verzi. Ne-am chinuit o grămadă, cel puțin prin programul PIDU, să reabilităm multe spații verzi. Abia astăzi am primit un raport prin care se informează că sunt depozitate gunoaie pe spații verzi. La fel, comerțul stradal. Am rugat de atâtea ori. Verificați toți cei care efectuează comerț stradal, dacă au autorizație și dacă îndeplinesc toate condițiile legale. Niciun efect. Este perioada când se comercializează pepe. Îi înțeleg pe producătorii de pepe. Dar în același timp, legea spune foarte clar că tot ce înseamnă produse agricole, produse alimentare se comercializează în spații special amenajate și care dețin autorizații din punct de vedere igienico-sanitar. Nu aveți așa ceva. Vorbeam săptămâna trecută cu domnul Gheorghe și îmi spunea că nu știți ce faceți cu produsele perisabile. Vă spun eu ce trebuie făcut cu el. Se aplică legea. Se comercializează, se valorifică la agenții economici care sunt autorizați să comercializeze angro. În regim de urgență. Conform legii. Și vă spun din proprie experiență. N-aveți dumneavoastră confiscate cantități din mărfuri câte am confiscat și valorificate. Domnul primar, astăzi ați cerut demisia șefului de la Poliția Locală, domnul Gheorghe. Care sunt motivele care v-au antenat să veți examina? Da. În scurtul timp pe care l-am avut la dispoziție de la momentul investirii, am făcut o analiză a activității Poliției Locale a municipiului Focșani și am constatat foarte multe deficiențe în activitatea acestei instituții și am considerat oportună, în primul rând, solicitarea demisiei domnului director Ion Gheorghe pentru a încerca să remediem deficiențele care le-am constatat și totodată pentru că, așa cum am promis cetățenilor, voi dori în continuare o profesionalizare a acestei instituții. Până când se va organiza concursul, domnul Ioniță va conduce, interimar va conduce Poliția Locală.